Eram în Germania când l-am cunoscut pe Daniel. Ajunsesem acolo, în castelul de pe colină, în ziua de dinainte. L-am auzit înainte să-l văd. Urcam scările în spatele lui, care urca scările în spatele tipei care ne făcea turul. Eram nou veniții. Nici eu, nici Aza, care zbura senzor din Egipt, nu făceam decât să urmărim dialogul corect dintre el și nemțoaica între două vârste, al cărei rol era să ne explice ce vedem și ce trebuie să știm despre castelul care avea să ne fie casă o perioadă. Corzile ei vocale vibrau ca aripile unui fluture de metal atunci când spunea: "Acum o să vă arăt unde este biblioteca." Asta ne alimenta propriile îndoieli. Engleza lui Daniel, de Netflix, de New York, nu lăsa loc englezei noastre de film porno. Voiam să întreb mai multe lucruri, dar parcă îmi trăsese cineva un ciorap peste limbă. Avea să recunoască Aza, într-una din serile zoioase și lungi de peste iarnă. Și eu. Nu mai dormisem într-un castel. După ce am semnat actele și am primit banii, ne-am dat întâlnire la subsol, unde erau aparatul de cafea, masa de fuzbol și spălătoria. Aza n-a venit decât mai târziu, și doar cât să ne anunțe că trebuie să predea un material până la miezul nopții. Armata țării ei lansase mai multe rachete împotriva Libiei, pe care o acuza că e vinovată de atacul terorist în care fuseseră uciși câteva zeci de creștini copți. Și situația se complica într-o manieră care nouă, cetățenii ai unor state membre NATO, ni se părea de neînchipuit. "I hate war," a zis Daniel. "Jesus." Și am construit pe marginea acestei apropieri. Numai că, dincolo de granița lor rectilinie, lungă de câteva sute de kilometri, nu știam ce anume mai desparte cele două țări. Așa că am vorbit despre Jonathan Franzen, care în România era iubit, dar în America nu mai spunea nimic noilor generații de scriitori, ba chiar devenise un subiect de evitat în cercurile de stânga. Avem să facem asta odată la 2-3 zile în lunile care au urmat. Ne uitam la un meci de basket și coboram la subsol să înodăm câteva beri, după care plecam să luăm o gură de aer, deși dacă am fi putut, ne-am fi întors la logodnicele noastre. Ne-am fi strecurat lângă corpurile lor calde și generoase și ne-am fi trezit cu gurile uscate, într-o dimineață de vară, înconjurați de copii. Timpul trecea tot mai greu. În afară de muncă nu era nimic de făcut. În weekenduri, între 3 și 4 dimineața, când ni se făcea foame și pădurile prusace, posomorâte, tăiate uneori de câte o autostradă pe care putea să vâjie stins un Ferrari roșu, ca un țânțar melodramatic, ne întorceam la al doilea război mondial ca la un punct de plecare comun. Atunci, privind în jos de pe pasarelă, îmi părea rău că m-am lăsat de fumat. Amândoi aveam străbunici căzuți pe front. Picioarele noastre, încălțate în alți bocanci, mai călcaseră în noroaiele acelor păduri. Și atunci puteam să-i spun involuntar ceva în română, un gând, o replică simplă, pentru că toate distanțele se ștergeau, ca în muzică. La care el, din delicatețe, să nu răspundă. Dacă eu stăteam acolo pentru că aveam nevoie de bani, Daniel se folosea de bursa primită ca să recunoască în fața Europei că este rușine de țara lui, pentru că e mereu implicată într-un război pe undeva, pentru că l-a ales pe Trump președinte, pentru că ne face să ne simțim prost dacă nu-i vorbim perfect limba, pentru că ne colonizează, iată, fără niciun drept, fără să respecte ceea ce nu poate reduce la bani. Primăvara, când ne-am luat rămas bun, scrisese 3 poeme. Toate trei despre copilăria lui americană, trăită undeva departe de oraș, într-o rulotă. Mi-a arătat o poză cu el cel de atunci, un pus slăbănog, cu tenul rozaliu, cu părul vopsit și el roz și o creastă de băiat crescut doar de mamă. Eu scrisesem proză, ceva despre o familie săracă de la țară, în limba mea, care îi aducea aminte de Yiddish atunci când mă auzea vorbind la telefon, de borșurile din casele prietenilor. Aza ne-a gătit în ajunul plecării mai multe feluri de mâncare tradiționale, dintre care cel mai tare m-a intrigat un amestec de linte cu pene rigate. Nu era bucuroasă, n-ar fi vrut să se întoarcă în Egipt, dar n-avea încotro. Eu hotărâsem într-adevăr să mă însor. Visasem că o să mi se nască o fetiță frumoasă. Daniel era singurul care nu zbura înapoi.
avea să petreacă o vreme în țările de jos, de unde plecaseră strămoșii lui, cărora le purta numele, pe care nu știa dacă îl pronunță corect.